Răbdare cu ei. În cadrul didactic, dacă nu are răbdare... Aș vrea să mă întreb. Văd că cu mine aveți. Dumneavoastră, de unde știți că nu am răbdare? Nu, asta mi-au spus copiii și vă întreb. Tocmai de asta vă întreb. Și observ că aveți cu mine. Tocmai ca să vă dați seama că... Sper că nu jucați teatru cu mine și cu mine aveți și cu copiii nu. Domnul director este aici prezent. M-a văzut în zeci de ocazii, cred. Deci să revenim la problema. Doamna respectivă nu a venit interesată să lămurească problema fetiței, să ia măsuri, să depășească... Ba da, asta ne spune dânsa. Ascultați-mă, mă rog. Doamna a venit pusă pe scandal. N-a discutat cu mine, dar a stat în pauze și a gândit la ușă să mă înregistreze. Greșeală. După ce am invitat-o la oră, mi-a explicat. Deci după ce m-a înregistrat, după ce a venit pornită, am invitat-o. Vă rog să poftiți la oră cu domnul director, dar nu o oră. Pentru că dacă e o oră, copiii speculează. Învață atunci cum n-a învățat-o semestrul. Și atunci a ridicat mâna și mai trei n-am știut de 10. Noi dăm note pe cunoștințele copiilor realizate pe toată perioada anului, nu o oră când vine bunica la oră. Aveți acest principiu pedagogic de a acorda note exact după modul în care se comportă copilul la acea zi, și anume, am văzut că la unii dați 2, dar pe unii dați 10. Aveți acest stil pedagogic care prinde și aveți rezultate bune datorită acestui stil? Am avut și un profesor și îl salut, domnul Toader din Belgia, la franceză. Am avut numai 10 și am avut și un 2 odată. Dar după aceea n-am mai avut 2 în viața mea, credeți-mă. Dar nu știu, m-a prins în offside. Ați același stil? Nu știu dacă am același stil. Sau oarecum asemănător? Nu, eu consider că legal este, scrie în regulamentul nostru, în statut, scrie în catalog, notele se dau de la 1 la 10, pentru că există o scară valorică în societate, de la 1 la 10. Nimeni nu elimina jumătate din scara valorică, numai așa, cam eu chef. Notele sunt la un examen în societate, peste tot, de la 1 la 10. E adevărat că aveți foarte mulți olimpici? Când am clasele 8, am avut. Câți olimpici ați avut, care au mers și la nivel național? Ați avut în cariera dumneavoastră? Am avut și copii la Olimpiada Națională. Nu asta este problema. Eu pregătesc copiii, pe toți copiii. Eram curios de acest stil, dacă dă rezultate, de aceea v-am întrebat. Nu întâmplător. Și aș vrea să vă corectez. Eu nu dau notă după comportamentul copilului într-o oră. Eu dau notă pentru progresul copilului, pentru activitatea copilului. Din păcate, se termină caseta, mai avem doar un minut. Puteți să sintetizați într-un minut ceea ce ar mai fi de spus? Deci, foarte, foarte greu aș putea sintetiza, pentru că doamna respectivă a fost invitată la oră și a asistat la 2 ore, nu la 3, cum spune dânsa. După oră, a încercat să se lege de lucruri personale din viața privată și am spus că sunt niște prostii. Nu știu de unde a tras dânsa concluzia că aș fi făcut-o proastă, dar i-am spus că lucrurile respective sunt prostii și consider că nu acesta este modul în care poți să-ți dai seama cum lucrează, cât știe un copil, ce se lucrează la oră. Din tot acest scandal, eu sper să-i placă mai mult geografia acestei domnișoare deja, Nicola Patricia, cu aceste prenume frumoase, deci Nicola Patricia Trăzneu, să aibă puțină mai multă atracție față de geografie. Și eu vă spun, stimați copii, dacă nu învățați geografia țării, nu o să vă puteți lăuda că aveți una dintre cele mai frumoase țări din lume. E păcat să nu învățați. Iar despre doamna profesor, ce să spun? Toată considerația, toată admirația, că iată, încearcă să dea rezultate cu copiii și să-i dau un sfat, nu-mi permit. Nu sunt cadru didactic, chiar dacă aș putea preda, dar nu, n-am făcut-o pentru că sistemul de învățământ se pare că încă e mai dur decât este jurnalistica. Și atunci am ales această parte a baricadei, iar doamnei nu pot decât să-i mulțumesc, fără să-i dau sugestii, și să sper că nu le va da cu cartea în cap la copii în continuare, pentru că au avut curajul să vorbească într-o pauză. Deci chiar vă rog, doamnă, să nu-i luați la rost pe copii. Am să iau catalogul de data asta. O să le dați cu catalogul în cap, da? Bine, vă mulțumesc, a fost o ironie și o glumă, sper. Bineînțeles.
Ne aflăm acum chiar în biroul psihologului Alina Schreiner, să rămână doamna psiholog. Bună ziua! Vă rugăm să le spuneți telespectatorilor noștri care vor să înțeleagă din această emisiune unde e adevărul. Uh-huh. Și anume, există o bunicuță care ne-a reclamat faptul că nepoțica domniei sale este printre mulți alți copii, zice doamna, ar fi agresată verbal, chiar lovită cu cartea în cap, lăsată și corijentă la geografie. Am verificat, într-adevăr, e lăsată corijentă, dar chestiunea cu lovirea nu am prea reușit să aflăm dacă este reală sau nu. Elevii ne-au spus că da, au fost loviți cu cartea în cap. Profesoara susține că nu, ci că doar dacă i-a luat la rost pe copii, spunându-le de ce stați cu cărțile dezvelite și asta e carte întreținută și le-a aruncat-o pe masă în față, copiii au exagerat și au spus că i-a lovit. Ceva de genul acesta se întâmplă până acum, s-a întâmplat până acum în interviurile pe care noi le-am luat. Vă rugăm să ne spuneți dumneavoastră acum care e problema, dacă e o problemă cu această doamnă profesor sau doamna profesor din punct de vedere psihologic a predat și poate preda în continuare exact cum spun normele în vigoare. Așa, din punctul meu de vedere, legat de testele efectuate la această doamnă, rezultatele obținute se încadrează în valorile normale, nu prezintă niciun fel de risc. Pot să vă spun doar că sunt valori normale, pot să vă spun și baremele în care sunt încadrate, dar nu știu dacă neapărat niște cifre. Aproximare. Da. Vă juca. Nu știu dacă neapărat. Deci, la agresivitate, rezultatul este mult sub limita normală. Și anume cât din cât, dintr-un maxim de cât acceptat? La un nivel mediu. La un nivel mediu. Așa. Ce să vă mai spun? Nici ostilitate verbală nu este mare. Nivelul de anxietate, un nivel mediu. Deci rezultatele chiar sunt în valori normale. Și eu nu pot să dau un diagnostic de inapt doar pentru că știu că doamna asta are o problemă medicală. Asta nu este de competența mea. N-am niciun drept eu să impun. Doar ceea ce e de competența dumneavoastră, v-am întrebat, evident. Restul analizelor e clar, pentru a putea preda învățământ e nevoie de o serie de analize. Da. Și noi chiar vrem să spunem ca televiziune că apreciem conducerea Școlii Generale Lucian Blaga, că a asigurat condițiile necesare acestei doamne profesoare pentru a preda. Deci doamna are acolo microfon, are stație și chiar i-am și spus-o. Elevii aud suficient de bine. E adevărat că se aude ca la boxă, dar se aude. Și dacă copilul e atent, poate liniștit să înțeleagă ceea ce predă. Deci nu înțeleg atunci de unde problema aceasta cu agresivitatea, din moment ce dumneavoastră spuneți că la testări nu a ieșit bine. E posibil să fie bine la testări. Dar e posibil să fi fost și dumneavoastră înșelat? Ați mai avut cazuri în care să fie ieșit bine la testări și în practică, pe urmă, cadrul didactic sau altă persoană să dovedească că, de fapt, a înșelat l-a înșelat pe psiholog oarecum? Testele sunt etalonate pe populația din România. Deci, acum, orice test are o marjă de eroare. Orice test am luat. Dar, în general, testele astea sunt foarte bune. Eu le apreciez ca fiind foarte bune. Deci eu chiar nu consider că doamna asta are o agresivitate de fond. Și mai mult verbală din câte ar fi, o agresivitate verbală din câte îmi spun copiii, că îi face în tot felul, îi cataloghează cu tot felul de invective, de... Nu știu. De fond. Acum eu nu pot să răspund pentru momentele în care un om e extraordinar de nervos și o izbucnit. Asta nu... Normal, că dumneavoastră răspundeți doar pentru momentul respectiv, dar da, pe parcurs, apropo, când a fost întocmitat acest test? Ultima testare a doamnei profesor, psihologică. Nu știu, n-am datele să vă spun exact. Mă pot uita pe dosare. Da, oare când? Cu aproximare. Anul trecut, la începutul anului școlar. Cazul de la Școala Generală numărul 5, Lucian Blaga, acel caz în care se pare că o parte dintre părinți sunt nemulțumiți de profesoara de geografie, de modul în care aceasta se adresează copilor, ia amploare. Astăzi, la redacția de pe Titulescu, a venit și tatăl fetiței care a rămas corijentă la geografie și, bineînțeles, bunica, deci soacra domnului care este de față, și încă o doamnă. Haideți să vedem ce spun aceștia. Vă rugăm să vă prezentați. Bună ziua, mă numesc Trăsneu Horia Stelian, sunt tatăl fetiței.